Ce înseamnă să suferi pentru Isus? Suferința și prigoana, iubiții mei, e dovada că credința ta e autentică. Suferința, de fapt, până la urmă, e și benefică, că te modelează și te maturizează. De asemenea, suferința contribuie la o mărturie bună. Cei din jur se uită la noi. Și dacă ei văd că noi suntem bajocoriți și în loc să răspundem cu aceleași bajocuri, noi răspundem cu rugăciune, cu post, cu Domnul să te binecuvinteze, eu cred că prin mărturia aceasta, oamenii de lângă noi sunt încurajați. Pentru că întotdeauna cuvintele vorbesc mai puțin decât faptele. Faptele au impact mai mare ca și cuvintele. Spunea cineva, nu-ți mai striga așa tare acolo în față, că oricum se aude mai tare ce faci decât ce spui. Deci, suferința pentru Hristos e o onoare, dar trebuie să ne dăm seama că ne și maturizează, ne este și de folos și până la urmă dovedește dacă ceea ce trăim noi e autentic sau nu.